We not in love. We share the stories, just something in the eyes. Don't be afraid, the shadows know me. Let's leave the world behind. Take me tonight, I'll enter the dark side. Astăzi îți voi îngropa pe spai, că am ucis în greșeală și da, o să nu ții că n-am ce facă viața mea. O să vină partea mică, o să mă găsesc cu foc și după aceea îl arunc ca cadavrul lui să nu vadă nimeni. Oh, God. Biscuiții! Bun, mi-a furat biscuiții, trebuie să o ard. Ca să o pedepsesc. Pe o căcăcioasă. Da, whatever. Oh, fuck.